Salut! Astăzi vreau să vă prezint o comandă executată pentru Hâncești. Este vorba despre un schimbător de căldură. Ce este deosebit între acest schimbător? Este un schimbător cu înălțimea foarte înaltă, cu următoarele gabarite. Înălțimea 600 de mm, lățimea 400 de mm și adâncimea 500 de mm. Este un schimbător de căldură cu intrare și ieșire deja stabilită în prealabil cu clientul, executat din țeavă marca IC304. La schelet este țeavă de 25 de mm, de 2 mm în perete, și la bază și țeava centrală este țeavă de 38 de mm în perete de 2 mm. Este un schimbător de căldură executat foarte calitativ și care va servi foarte mult acestei case unde va fi instalat. Sperăm clientul să rămână mulțumit. Dacă aveți nevoie de prețuri, un comentariu de preț de sub la video și vă voi trimite răspunsul în privat. Sau telefonați la numărul de telefon 0698 96672. Un like vă rog la acest video, distribuiți vă rog și un like vă rog la pagina noastră. Multă sănătate vă doresc, numai bine!